Da? Deci care e telefonul, mă? Avem. Asta este. Ce nu mi de aici, de aici? 108, este că l-am sunat mai devreme. Ia. Ia. Ia să vedem aici. Ia. Telefon. Telefon. Ia să vedem aici. Sunat la direcția Poliției Locale Timișoara. Vă informăm că apelul dumneavoastră va fi înregistrat. Consilierea apelului reprezintă acordul dumneavoastră în acest sens. Vă mulțumim. Momentan, operatorul este angajat într-o altă convorbire. Vă rugăm așteptați. Apelul dumneavoastră va fi preluat în cel mai scurt timp. Îl ține la telefon, dar știm noi cum era. Tanto ocupato. Și poate pulatie. Ce faci, măi, frate? Stai, mă, să vezi ce repede la registrul ăsta. Te nu mă las până nu răspunde. Ei, până unul, câte unul pe alt mod pe la pe mână. Alo.